Și ce mai faceți? Azi o să fim un slime. Îmi cer scuze că n-am mai filmat de mult. Bă, ce mai tsunami? Ce drăguț e tsunami. Ce drăguț e slime-ul. Ce drăguț e. Ziceți dacă nu e drăguț. Trageți. Vă rog să vă abonați. Faceți butonul roșu de subscribe pe un buton gri de subscribe. Bine, fraților. Golul nostru la final de an e să facem 20 abonați. Până la final de an noi trebuie să facem 20 de abonați. Bă, era slime pepene, lebeniță. Slime pepene. Dacă nu știți ce înseamnă lebeniță. Lebeniță înseamnă pepene. Oh. Bă, ce mari suntem. Asta este un joc ceva de genul ca și ăla cu tsunami, dacă vă aduceți aminte episodul. Că l-am filmat acum mai de mult. Vă fuge tsunami, bă, Lauri. Slime, mă rog. Tsunami. Bă, dar nu mai urmări. Slime uriaș. 2 miliarde să mănânce ăsta. Bă! Cum? Facem un episod ăsta 2 miliarde și mâncăm ăla. Facem. Hai că facem dacă e. Facem dacă e. Facem dacă e. Bă, sunt oameni cu locul 4. Dar numai nu scrie acolo. Numai până la 3 scrie. Dacă vă aduceați aminte, și locul, ba nu, bă. Ba nu m-am jucat eu un alt joc, era cu o groapă, era cu groape. O să-l filmez mâine. Dacă v-a plăcut ăsta cu tsunami, dacă v-a plăcut ăla cu tsunami, Asta este un joc ceva de genul ca ăla de tsunami, dar numai suntem un slime uriaș. Am mâncat pe cineva. Am mâncat un slime. Bă, ce bun a fost gardul ăsta. Nu o să vă vine să credeți ce gust a avut gardul ăla. Nu o să vă vine să credeți. Gardul ăla a avut gust de gard. Wow! Adică eu mă mir de asta. Eu fac niște glume proste pe canal. Rip slime! Rip! Oh, o scăpat-o. Slime, o să nu moare. Nici cum slime-ul. Cum am 400? Oh. Parcă aveam 500 în trecut de acolo. Dacă fugi scade. Când fugi scade direct mărimea. Am înțeles. Acum jocul. Deci nu avem voie să fugim până la infinit ca și cum puteam în jocul cu tsunami. Ziceți dacă nu e drăguț tsunami-ul. Și scrie acolo
dacă folosim boost, dacă folosim alergarea, ne scade mărimea. Deci noi nu vrem asta, noi vrem să facem 2 miliarde la final de episod. Moară-l! Dar ce numai nu moare? Nervant deja când moare. Asta nu mai moare în veci. Bă, mai du-te încolo de eu, că eu am vrut să iau. Îmi cer scuze că n-am mai filmat de foarte extrem de mult timp. N-avem timp. Ce mule trebuie dacă vrei să mâncăm dita mai clădirile. Dar chiar e foarte bine animat slime-ul ăsta. Te bagi prin locuri mai mici. Se formează direct cum ar trebui. Așa un slime adevărat. Dar n-are sens, noi suntem mai mari decât clădirea asta și nu ne lasă să mâncăm. Cum? Are asta sens. A murit, bă! Ți-ți aminte ce... Oh, bă, dar nu pot scrie, ne dă respawn în jocul ăsta și încă ne păstrează mărimea, bă! Fiind tsunami, dacă aduce aminte, ne începea de la început. Și aia am observat. Am omorât cu slime. Hai că nu, ne mai trebuie 400. Hai, ia timp, facem 1000 de... Avea 999! Fraților, vă place toamna? Eu nu vreau să ne scade mărimea. Abia așa să mâncăm cabana, că după putem să mâncăm clădirile. Și aia să fie tare. E chiar foarte bine animat jocul. Foarte bine animat. Lasă, ne trebuie 2 miliarde, frate, să mâncăm. Asta cât ne trebuie? Bă, dar ne trebuie o mulțime. Am mâncat încă un slime. Hai că putem mânca ca cabana. Hai să mergem la ea, bă, dar mișcă-te mai rapid, slime-ule. Yay, o putem mânca. Am mâncat-o în sfârșit. Acum putem mânca aici satul. Bă, dar ce tare este! Acum putem mânca clădirile. Acum ne facem mărime ușor, băi. Dacă vine un slime mai mic în tine, atunci îl mânci. Nu trebuie să te bagi pe el să-l mânci. Ia, l-am făcut înapoi satul. Nu la ce pui. E du-te încolo că nu putem să mâncăm clădirile. O să-l fac și mai mare. Oh! Încă un slime am mâncat. De mari suntem! Ce bune sunt casele astea. Dacă vrei să-ți faci mare. Un slime uriaș.
E foarte bine animat jocul. Efectiv, e animat foarte bine. Ia facem 7500. Dar ce tare este, când te respawnezi, îți păstrează. Dacă ai murit și te respawnezi, după îți păstrează încă mărimea. Aia e un lucru tare. Hai, ne facem. Yeee! Acum le putem mânca. Du-te încolo, că nu... Știți ce putem mânca acum? Bă! Avem 12.000. What? Bă, ce mâncăm? Ăla ne trebuia. Și bă, dar ce mâncăm, frate? Un copac din ăsta m-ar face pe mine să pușc. Dar pe slime-ul ăsta nimic nu face nimic nu-l face pe ăsta. Slime-ul ăsta plin. Nimic nu-l face. Bă, 20.000. Am murit-o Bobibi. Așa o cheamă. Asta e. Am mâncat încă un slime. Ce mare sunt! De uite, clădirile astea sunt mici. Efectiv, clădirile astea sunt mici. Și încă nu putem mânca clădirile alea. Wow! La început de episod, cât era încă mare strada. Acum e mică. Pardon. Acum suntem uriași direct. Uitați-vă! Apă! Aia eram noi în episodul Tsunami. Aia eram noi. Dar cât ne trebuie să mâncăm clădirea asta imensă? Dar nu mă las să mă uit, mai du-te încolo. Cât ne trebuie? 75.000 ne trebuie. Wow!
Ce mari suntem. Trebuie 75.000. Yes! De locul 1! Dacă ați observat. Plus 100.000 pentru să devenim 150.000 pentru 60 de Robux. Nu. Bă, cine a pățit slime-ul? Fără observa, am mâncat un slime. Cel mai bun animal joc, efectiv, între clădiri merge cum ar trebui. Hai bă, ne mai trebuie numai 25.000 și putem să mâncăm în clădirile alea uriașe. Hai, mai am ca vreo tot satul de vreo 5 ori. Orașul imediat ne băgăm pe el. Îl mâncăm. Bă, nu mânca clădirile care eu le am nevoie, nimeni. Ne mai trebuie 20.000. de mii, 3.000, 4.000. Hai că ne mai trebuie numai 5.000. Vă putem mânca. Trebuie numai 3.000. Două. 800. Hai. Da, putem ca clădirile astea imense. Însuși putem să începem pe oraș. Mâncăm pe oraș.
125.000. Sunt regele aici, direct. Oh, dar ce... Vă aveți idee cât de mari suntem? Uitați-vă la numărul ăla. Dacă eu mă mir cum am ajuns așa de mari. În episodul cu Tsunami, cred că am ajuns un pic mai mari. Nu mai aduc aminte, că chiar au fost de mult. Bă! Trebuie să facem 500 și ceva de mii. 525 de mii. Bă, 100 de Robux pentru... 100 de Robux ca să putem să mâncăm clădirile imense. Bă, dacă scădem. ...300 și ceva de mii. Hai, ne facem 500 de mii. Așa distrugem orașul. Ca și monștri. Stai, noi suntem monștri. Bă, dar distrugi imediat. Vreau să facem 500 și ceva de mii, încheie episodul. Vă place canal, vă plac videoclipurile mele, că vă cam zic când se termină. Adică mă străduiesc și voi nu vă uitați la videoclipurile mele. Mulți dintre voi nu sunteți abonați și foarte mulți
foarte mulți oameni, 2000 și aproape 3000 de oameni s-au uitat la mine, dar am numai 14 abonați. Dacă toți oamenii s-ar fi abonați, aș avea aproape 3000 de abonați. Hai că ne facem 400.000. Și după să distrugem orașul. Orașul Slime. Să-i dăm numele. 400.000. Yay! Vreți să spun ceva despre Brawl Stars? Dacă intrați pe el, intrați pe shop și vă dă 2 megabox-uri gratis. Acum, nu mai intrați, dacă vă uitați, dacă intrați pe Brawl Stars după ce vă uitați la episodul ăsta, vedeți că vă dă 2 megabox-uri. Ne jucăm Roblox și vorbim despre Brawl Stars. Ne băgăm și un pic pe sat. Eu zic că nu ne ajută așa de mult satul. Adică numai când aveam vreo 25.000 și 15.000, nu atunci ne cam ajuta satul. Hai ne facem 525.000. Ce mari suntem! Vă aduceam aminte la început de episod cât eram de mici și acum că suntem de mari. Efectiv e mic drumul. E mic drumul, foarte mic, efectiv. E ca o furnicuță drumul. Bă, dar ce ne ajută orașul, frate. Hai ne facem 500.000, ne mai trebuie foarte puțin. Faceți 500.000. Bă, pentru 200 de robot poți să faci, dacă aș cumpăra ăla, aș avea 3.000 miliarde de mărime. Hai că ne mai trebuie 19.000. Hai că ne facem treaba. Do 3.000 ne mai trebuie. Yay! Putem calita clădirile. Bă! 600.000. Acum nici orașul nu ne mai prea ajută. Haha, oleu. Adică la 2 miliarde cred că să încheiem episodul. Adică acum aproape orice putem să mâncăm. Lăsați să-mi pun tableta la încărcat. Băi, scade la locul 2. Toți locul 1, vedeți cât sunt de mare. 700.000. Cum, bă? Mai puțin de jumătate de oră. Dar putem merge acolo. Ioi! De acolo ne-am teleportat noi aici să mâncăm cu slime-ul. Dar efectiv totul mâncăm. A totuși seară, cam atât cu acest episod. Vă rog să vă